Seria Sinele Umbrei și Alchimia Interioară. Episodul 5. Vindecarea umbrei prin copilul interior. Toată umbra ta a fost cândva un copil care nu s-a simțit în siguranță să fie el însuși. Vindecarea umbrei nu e un proces intelectual, e o întoarcere cu blândețe, cu respect la acel copil din tine care a tăcut, a plâns, s-a ascuns. Cine este copilul interior? Copilul interior nu este doar o amintire, este o energie vie, prezentă în tine chiar acum. Este acea parte care simte profund, care are nevoie de afecțiune, validare, libertate, care încă așteaptă ca cineva să o vadă cu adevărat. Când l-ai ignorat, umbra a crescut. Când l-ai certat, rana s-a adâncit. Dar acum îl poți asculta. Cum se nasc umbrele în copilărie? Ai fost criticat? Ai învățat să te ascunzi. Ai fost comparat? Ai învățat să te îndoiești. Ai fost ignorat? Ai învățat că prezența ta nu contează. Ai fost iubit doar când erai cu minte? Ai învățat că iubirea trebuie câștigată. Umbra este exact acolo unde copilul tău a fost respins. Cum îl vindești pe copilul interior? Nu cu reguli, nu cu trebuie să te maturizezi, ci cu prezență necondiționată, cu blândețe, cu răbdare, cu acea iubire pe care nu a primit-o la timp. Copilul tău nu cere explicații, nu vrea să fie corectat, vrea doar să știe că nu mai e singur în lumea lui plină de întrebări și tăceri. Așadar, ascultă-l fără să-l oprești, oferă-i validare emoțională profundă și siguranță emoțională. Ce-ți transformă când copilul e auzit? Ceva profund se liniștește, ca un râu care curgea haotic și deodată își găsește albia. Reacțiile automate stopesc, pentru că nu mai luptă un copil invizibil în tine, nu mai strigă cineva nevăzut din adâncuri. Criticul interior începe să se moaie, pentru că nu mai are un copil de apărat prin rigiditate. În loc să te biciuie, începe să te protejeze, blând. Nevoia de a fi bun pentru ceilalți scade, pentru că începi să înțelegi că ai fost mereu suficient, doar că nu ți s-a spus asta la timp. Și încet înveți să te simți acasă în tine, nu doar când e liniște, și când e durere, și când plângi, și când ai nevoie. Asta este vindecarea, nu perfecțiunea, ci întoarcere.